Salariile angajaților din sistemul medical vor crește din 1 aprilie cu 10%. Acestea sunt prevederile unei hotărâri aprobate de Cabinetul de Ministri. Documentul stabilește că de lefuri mai mari vor beneficia personalul medical cu studii superioare, medicii, personalul medical inferior și cel auxiliar. Este vorba despre angajații care beneficiază de salarizare din sistemul de asigurări obligatorii de asistență medicală. Este vorba de circa 50.000 de angajați din sistemul medical. Potrivit autorilor proiectului, din aprilie, medicii de familie cu o vechime în muncă de până la 10 ani vor ridica un salariu de aproape 7.200 de lei, iar cei cu o vechime între 10 și 20 de ani de 7.800 de lei. Medicii care activează de peste 20 de ani vor fi remunerați lunar cu aproape 8.500 de lei. În același timp, medicii de la urgență vor încasa o leafă între 5.700 și 6.900 de lei, în funcție de vechimea în muncă. De asemenea, salariul medicilor care se ocupă cu tratamentul HIV-SIDA sau din serviciul prelevare și procesare a organelor, țesuturilor umane și celulelor de la cadavru vor primi între 9.200 și 10.300 de lei. Pe lângă salariul de funcție, vor crește în același cuantum și sporurile la salarii, calculate în baza indicilor de performanță, a turelor de noapte sau activității lucrătorilor medicali în zilele de sărbătoare. Impactul creșterii va fi și pentru acele sporuri, suplimente care sunt acordate pentru angajații din instituțiile medico-sanitare publice, pentru medic de familie, deci de asistența medicală primară. Această creștere va reprezenta 814 lei, pentru asistente medicale, deci din comunități sau din asistența medicală primară, este vorba de o creștere de 481 de lei. Anterior, președintele țării Igor Dodon a declarat că din acest an bugetarii vor primi salarii mai mari, iar pentru unele ramuri acestea vor crește între 10 și 45%. Potrivit guvernului pentru majorarea lefurilor medicilor, în fondul asigurărilor medicale au fost prevăzute pentru acest an aproape 300 de milioane de lei.